Salutare, dragilor! Eu sunt Ramona, voi sunteți pe canalul nostru de YouTube Brilliant Records. I am brilliant. Iar astăzi o avem invitată pe Bianca Dobre. Hei! Bine ai venit, Bia! Bine v-am găsit. Ce faci, drăguța noastră? Bine, dumneavoastră? Bine? Foarte bine, uite, te așteptam de foarte mult timp aici la masa adevărului, să zicem, nu? Da. Da, ia povestește-ne tu așa puțin despre tine. Mă numesc Bianca Dobre și am 13 ani. Sunt elevă la Liceul Teoretic Iulia Zanfirescu din Mioveni, când de la vârsta de 6 ani. Am făcut și dansuri, cam jumătate de an, să spun așa, dar am renunțat. De ce ai renunțat? Nu știu, chiar, nu știu, nu mai plăcea. Nu-ți mai plăcea, nu te regăseai acolo? Da. Eu am auzit că mai ai o latură dintre asta așa artistică. Da, desen. Desen. Da. În creion, în acuarelă, cum? În ce? Cel mai mult îmi place să desenez în creion, dar mai și pictez. Așadar, dragilor, dacă vreți să o vedeți pe Bia, să o căutați și pe canalul ei de YouTube cu ce nume? Bianca Dobre, nu? Da. Bianca Dobre, și pe Facebook. O să lăsăm și noi în descriere toate adresele și ale noastre și ale ei. Și acum o să ne mai povestească ea așa despre școală, să vedem cum stai la școală. Păi, lucrez foarte mult, mai ales la matematică, adică am început să fac exerciții, pentru că mi-am dat seama că nu e chiar așa ușor, adică dacă nu exersezi practic în orice, adică nu contează că e română, că e matematică, că e muzică, că e orice altceva, dacă nu ai antrenament, nu ai cum să faci ceva, să ai niște rezultate. Spune-mi cu muzica, hai, dezvoltă mai mult aici. De unde pasiunea, de la cine, cum, de unde a venit, părinții, nu știu. Păi la început cântam foarte mult în sufragerie. Când eram mic, fratele meu avea 6 luni. Aveam niște melodii preferate și le cântam non-stop prin casă. Și mami și tati ziceau, nu mai gata, că m-ai nebunit, te duc la canto. Și ziceam, nu, că nu vreau. Și după am început să-mi placă și am mers. Și a mers. Da, am mers. Spune-mi unde te vezi cu muzica peste câțiva ani? Ce planuri ai? Sincer, aș vrea să fiu cunoscută și să zică lumea, știu melodia, să vină pe stradă la mine, să facem poze, să... Da, cel mai mult îmi doresc să am concerte. Mi se pare că e frumos să cânti și în studio, doar că e alt sentiment atunci când cânti pe scenă. Asta, clar, normal. Da. Trăiești altfel? Trăiești altfel? Mai ales atunci când stai cu foarte mulți oameni în jurul tău și oamenii te admiră. Sau... Să înțeleg că ești o persoană foarte sociabilă, nu? Da. Cum simți? Te încarcă de energie? Da, foarte mult. Da? Cum te înțelegi cu colegii la școală? Foarte bine. Ai și vreo prietenă? Da. Mai special, așa să zic. Da, o cheamă Bianca. Tu, Bianca? Da. Bia la pătrat. Da, o cheamă chiar și Bianca Maria. Foarte tare. Și e în aceeași zodie ca mine. Păi, probabil de asta vă înțelegeți. Așa bine. Și prieten? Nu. Nu? Nu. Deocamdată nu. Hai să vorbim despre fobii. Ce zici? Aoleu, da. Ace și sânge mai ales. Da. Deci să înțeleg că spre asistenți, doctori, niciun caz n-ai ce să cauți pe linia asta. Mi-ar plăcea, doar că înainte trebuie să scap de frica asta de ace, mai ales. Eu am mai auzit că ai o altă fobie. De păienje. De păienje. Îți pregătisem o cutiuță cu 2 aici. Aoleu. Aoleu, bă, unde? Nu, glumesc, nu facem glume din acestea cu gângănii. Cu gângănii. Da. Gângănii. Bine, măi, Bianca, măi. Ce zici? Ne încânti cu ceva drăguț? Sigur. Nu? Da. Bine, păi să vedem. Umbrele de la lumină le privesc pe geam de jos. Cine ți-a sărit în brațe într-un dans silențios?
Și nici vântul nu mai bate peste frunzele ce cad. Hai, mimează fericirea, căutăm naiv iubirea. Tu ești om în toată firea, ea nu-ți vede strălucirea. Așa cum sunt, eu te-am iubit, dar ai uitat că brațele se strâng. Găsește-ți fericirea, lasă-mă să plâng. Tu ultima iubire, despre tine cânt. Așa cum sunt, așa cum sunt, eu te-am iubit, dar ai uitat că brațele se strâng. Găsește-ți fericirea, lasă-mă să plâng. Tu ultima iubire, despre tine cânt. Așa cum sunt. Orizontul meu se pierde rătăcind în umbra ta. Nu pot să mai trag de mine, poate că am pierdut deja. Nu pot să te strâng în brațe și nu pot nici să te chem. Dansul ăsta e stângat și noi nu suntem în tandem. Hai, mimează fericirea, căutând naiv iubirea. Tu ești om în toată firea, ea nu-ți vede strălucirea. Așa cum sunt, eu te-am iubit, dar ai uitat că brațele se strâng. Găsește-ți fericirea, lasă-mă să plâng. Tu ultima iubire, despre tine cânt. Așa cum sunt, așa cum sunt, eu te-am iubit, dar ai uitat că brațele se strâng. Găsește-ți fericirea, lasă-mă să plâng. Tu ultima iubire, despre tine cânt. Așa cum sunt. Foarte frumos. Mă gândeam să spui tu 5 lucruri care îți plac la tine. La mine păi faptul că iert foarte mult, adică iert foarte repede. Ce să mai placă? Vocea. Spune-mi vocea, Da. te întrerupt acum, cum se impune o mică paranteză. Da. Spune-mi un lucru pe care l-ai iertat. Cum să spun, nu am băgat în seamă, dar nu neapărat că am iertat. La unele persoane, nu la prieteni sau familie, vorbele rele. Adică, de cele mai multe ori, am trecut peste faptul că unele persoane vorbeau lucruri urâte de mine, adică mă vorbeau de rău, să zic așa. Îmi mai place la mine că mi acord foarte mult timp mie, adică, spre exemplu, de cele mai multe ori stau pe telefon, ascult muzică, mă relaxez eu cu mine. Îmi place că nu accept niciodată minciuna, adică depinde, adică o minciună nevinovată care, spre exemplu, o surpriză ceva, nu mă deranjează, ba din contră, îmi plac surprizele, doar că nu-mi place să fiu mințită. Mi-ar place să-mi spui 3 greșeli pe care le-ai făcut Da. și pe care ai vrea să le îndrepți sau nu le-ai mai face niciodată. Că mi-am pus încrederea în unele persoane care n-au meritat. Nu știu, că am fost uneori prea bună cu unele persoane și n-au meritat. Și că am găsit scuze de cele mai multe ori unor persoane care practic și-au bătut joc, să spun așa, și am găsit foarte multe scuze de ce fac chestiile alea. Și chiar nu era nicio scuză, era pur și simplu faptul că nu le interesa. Uite, dacă vrei să faci un exercițiu de imaginație și ai fi un animăluț, ce animăluț ai vrea să fii și de ce? Mi-aș dori să fiu câine. Câine? Da. De ce?
Nu știu, pur și simplu, câinii sunt foarte drăguți. Sunt foarte loiali. Da, loiali, asta îmi place. Mai cântăm ceva? Da. Ce vrei să ne mai cânti acum? Aripi de vânt. Aripi de vânt. Deschid televizorul pentru că tu ești în mintea mea prezent. Și când nu poți să adormi, e cel mai bun medicament. Ce mi-ai făcut chiar n-avea niciun sens, ca într-un film vechi în care ea plânge neîntrerupt, iar el nu înțelege ce-a făcut. Povestea asta sună cunoscut, hai zi, sună cunoscut. Când mă trezesc, ești chiar aici și nebunesc. Când mă ating pe aripi de vânt, mă arunc, dar tu mă prinzi și mă săruți flămând. Așa povești numai în filme sunt, cu tine ador și mă trezesc cântând. Pe aripi de vânt mă arunc, dar tu mă prinzi și mă săruți flămând. Așa povești numai în filme sunt, cu tine ador și mă trezesc cântând. Ce trist ar fi decorul fără să-mi spui, hei, va fi bine, îți promit, fără să știu că visul nu s-a năruit. Eram pierdută, dar m-ai regăsit. Sunt zile mai reci, nu sun, nu scriu, nu știu nimic de viața ta. Mă întreb dacă mai sunt și eu în ea, dar mă opresc și-mi întreb inima. Când mă trezesc, ești chiar aici și nebunesc. Când mă ating pe aripi de vânt, mă arunc, dar tu mă prinzi și mă săruți flămând. Așa povești numai în filme sunt, cu tine ador și mă trezesc cântând. Pe aripi de vânt mă arunc, dar tu mă prinzi și mă săruți flămând. Așa povești numai în filme sunt, cu tine ador și mă trezesc cântând. Nu, bine, mă, bravo. Spune-mi cine te sprijină. Mami și tati. Mami și tati? Da, Continuu. da, E important lucrul ăsta? foarte. Consider că dacă nu ar fi fost ei să cumva să stea să mă împingă de la spate non-stop, hai Bianca, pune-te și mai învață și tu din melodia aia sau apucă-te și fă-ți vocalizele sau ce am eu de făcut, nu aș fi făcut nimic. Adică fără ei clar nu aș fi făcut atâtea. Cine crezi că are rolul cel mai important în parcurgerea asta, în drumul ăsta așa, pe care îl parcurgeți? O singură persoană. Pe primul loc, aș spune. Pe primul loc mami. Că ea a fost acolo, adică eu mereu m-am prins de la spate, să spun așa. Dar la orice. Pe al doilea, hai să facem așa un clasament. Tati. Dacă ar fi să dai un mesaj de mulțumire, cui l-ai da și ce îi spune? Uite, acolo, la cameră. În primul rând, părinților mei și prietenilor mei. Consider că dacă nu ar fi fost ei, probabil, în primul rând, mami și tati, nu aș fi făcut nimic cu muzica și cu absolut nimic. Și prietenilor că mi-au oferit amintiri, că sunt acolo lângă mine mereu când am nevoie. Spre exemplu, le zic că mi s-a întâmplat ceva, hai să te sun, să vorbim, să te simți mai bine totdeauna. Ai câțiva prieteni cu care mai ai o relație așa mai strânsă? Da. Trei prietene. 3 prietene, 3 fete. Bravo. Spune-mi, cum te vezi peste 10 ani? Peste 10 ani. Peste 10 ani o să am 23 de ani. Cred că la facultate nu cred că o să-mi termin studiile așa repede, mai ales că eu mă gândeam să dau pe arhitectură, dar nu știu sigur, m-am răzgândit de 10 ori, chiar nu știu. Nu știu, acum recent, nu știu, săptămâna asta mă gândeam
chiar nu știu, sunt foarte indecisă să mă fac doctor, dar pe partea de gât, voce, să fiu ceva terapeut vocal. Mi-ar plăcea foarte mult. Mai ales că de mică fac asta. Așa. Și arhitectură? Da, terapeut? Și procuratură. Aoleu! Da, îmi place foarte mult procuratura. Păi ce? De unde? Până unde? Adică e distanță. Ca de la cer la pământ. Nu între știu. muzică și... Dar tot am vorbit așa despre prieteni, despre cercul acesta în care te învârți tu, despre adevăr, despre... Mi se mișcă microfonul. Sunt fantome aici în studio. Așa. Spune-mi, te rog, ce înseamnă pentru tine prietenia? Prietenia înseamnă o relație bazată pe respect, mai ales încredere și mereu să se spună adevărul. Adică nu concep o prietenie cu minciuni. Niciodată nu pot să-mi imaginez o relație de prietenie care să meargă când se minte foarte mult sau... Asta nu pot. Spune-mi, cum îți vezi tu prietenul? În primul rând, să știe să respecte, să mă respecte pe mine în primul rând, să îmi vorbească frumos, să mă înțeleagă, să-mi fie alături, să înțeleagă deciziile, adică să nu fie cumva împotriva a ceea ce îmi doresc eu sau a pasiunilor mele. Și în primul rând să nu aibă ceva în legătură cu faptul că vreau să continui cu muzica, să zică că tu-ți pierzi timpul sau că n-ai timp să stai cu mine sau chestii din astea. Vrei să jucăm un joculeț dintre ăsta de mare interes, așa să zic? Da. Am-nam? Da, desigur. Ai folosit vreodată rujul mamei? Da, de foarte multe ori. Ai înjurat în biserică? Nu. Ți-ai trădat vreodată prietenă? Nu concep asta, adică nu e prietena mea, adică e ca și cum face parte din familie, nu am cum să îmi trădez persoana care mi-e alături mereu, nu pot. Ai spionat vreodată telefonul părinților? Depinde ce înseamnă, adică dacă am spionat în sensul că m-am uitat în conversațiile lor sau ceva. Da, că te-ai uitat în telefon, da. Da, în conversațiile cu mine, da. Nu cu tine, că cu tine le aveai și tu. Da, m-am mai uitat, dar nu la persoane adulte sau ceva. Cu fratele meu ce mai trimite, nu știu, nu. Da, te-ai tăvălit pe jos. Eu știu, când erai mică, gen, îți doreai ceva foarte tare, dacă mai ții minte, bineînțeles. Făceam cumva și mă împăcam eu cu gândul că, băi, nu mi-a, știi? Asta e, poate da, mi-a mâine. Asta e, mi-a altă dată. Fac eu ceva și până la urmă mi-a. Ai gustat alcool vreodată? Nu știu dacă neapărat am gustat, dar am pus puțin pe limbă bere și nu-mi place deloc. Așa, ai încercat să fumezi? Doamne ferește, nu. Spune-mi dacă ai gustat vreodată fructe de mare. Sunt alergică la fructe de mare. Deci ai gustat? Da, am gustat. Sunt foarte bune, doar că am făcut o alergie la ele. Așa, să vedem dacă ai făcut prank-uri. Prank-uri, da. Am făcut cu fratele meu chiar foarte multe prank-uri. Într-o seară, când s-a dus tati să ia pe mami de la serviciu, eu nu știu ce făceam cu fratele meu prin bucătărie și am găsit colorant alimentar. Și am văzut noi pe internet că dacă punem pe clanță, li se coloreze mâna. Și noi am așteptat până au venit ei, am dat acolo pe clanță cu colorant, știu că era roșu. Pe exterior sau pe interior? Pe interior, că acolo, da, când închidea ușa să intre în casă și când au venit, s-au găsit mâna așa puțin roșie și s-a luat cam greu. Serios? Da. Și nu au întrebat de unde e, ce e cu... Ba da, le-am zis că noi am făcut. Și v-au certat? Nu sunt. Mai și tati știu de glumă și sunt chiar, putem spune că sunt prietenii noștri. Mai cânti ceva? Da. Ce mai vrei să ne mai cânti? Uncover. Hai să vedem și Uncover. That's how it is, that's how it goes.
each other in the daylight, when the sun is shining on the late night, on the late night, when the moon is blinding, in the playing sad like stars on hiding. You and borrow on, put you and together forever. We'll never change, two and two ever. We'll never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover, cover, cover. My asylum is in your arms. Happy birthdays, happy birthday gifts. I can bear it, astonishings. On shoulder, I can reach you in the skies. Feels like paradise. Put you and you ever, forever. We'll never change. You and you ever, we'll never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover, cover, cover. We could build a universe right here. All the world could disappear. Wouldn't know this, wouldn't care. We could build a universe right here. The world could disappear. Yeah, I just need you near. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover. Foarte frumos, bravo, felicitări, Biancuța. Mulțumesc. Ești tare, tare, tare de tot. M-am gândit să te întreb, dacă ar fi așa să păstrezi un lucru pentru totdeauna, ce ar fi acel lucru? Și de ce? Trebuie să fie obiect sau Nu poate să fie și persoană? Poate să fie și persoană și obiect, orice. Prietenii. Oricum, familia rămâne pentru totdeauna, dar prietenii, consider că prietenii și familia sunt cele mai importante lucruri, pentru că dacă ai susținere și ai persoane în jurul tău care țin la tine și sunt acolo mereu, poți să faci orice Și dacă ar fi să păstrezi un lucru? lucru. Ursul meu de când eram mică. Da. Mi l-a luat tati și dor și acum cu el în prezent. Spune, te rog, privitorilor noștri dragi, unde te găsesc? Pe Instagram, pe social, TikTok, da? pe YouTube, pe Facebook. Și cu numele. Pe YouTube Bianca Dobre, pe Instagram Bianca Maria, pe Facebook Bia Maria și pe TikTok Bianca Maria D. Am înțeles, bravo. O să lăsăm și noi în descriere toate cele, contactele și ale tale și ale noastre. Mai vrei tu să ne spui ceva? Păi, Vreun nu știu, mesaj pentru prieteni, pentru părinți, pentru... că îi pup și iubesc foarte mult și le mulțumesc pentru tot. Și că dacă nu ar fi fost ei, nu ar fi fost nimic la fel. Îi pupăm și noi, și pe părinții tăi, și pe prieteni, abia așteptăm să-i cunoaștem. Te mai așteptăm la noi în studio să înregistrăm, poate să compunem și o piesă, de ce nu? Desigur, în viitor apropiat. Așa, până atunci îți dau o temă să faci un text frumos. Da. Ce zici? Da.
printre picături, așa. Până data viitoare, vă pupăcim pe toți. Vă așteptăm pe canalul nostru Brilliant Records. Eu sunt Ramona Marin, invitata noastră Bianca Dobre. Vă pupăm, vă iubim. La revedere!